Salutare, prieteni! Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi să ne jucăm Brawl Stars și cine a observat s-a băgat o ofertă nouă pe Brawl Stars, adică două oferte foarte tari. Hai să vedem. Oare ce să ne dea? Dacă m-am mult aștept. Așa. Oh, un Hypercharge și un Legendary Star Drop. Bine, eu am văzut. Dar că vreau să vedem ce-mi pică. Ok. Ce Hypercharge? Da, încep direct cu... dăm și câteva... runde. Nu, vă rog să nu vă întrebați de ce vorbesc atât de lent. Dar că mănânc. Hai bă, dat-o. Mamă, dar până se deschide... în sfârșit! Oh my god, mamă! Am emoții. 3, 2, 1 și... ce Hypercharge? Stai, ce asta ce e? Bă, ce mi-a picat? Hai! Da, scuzați-mă că se mișcă atât de lent telefonul meu, dar are ceva. Serios, pe Dynamite? Te rog, pică și mie un Brawler, bă. Sau un... multe credite. 100 de credite. 1000 de credite, hai. Sau 2000, hai că da. Cum ar fi iară să-mi dea un Hypercharge, chiar ar fi... bă, da, cam mult. Cam mult durează. Oh, bă, ce s-a întâmplat? Oh! Holy, ce nu știu. Așa. Te rog să-mi dai ce vrei tu. Nu știu ce mi-a dat, dar chiar sunt eu curios. Cum ar fi să-mi dea... Hai bă, că sunt curios. Sper că nu e Star Power sau Gadget. Hai, bă, dată! Da. Nu mai dăm niciun meci. M-am supărat. Nu mi-a dat și mie ceva bun. M-am pupat. Pa, pa!